prietenul de la masă. Faz um mal em que na minha sobre sempre proprio que te amo estoy dorado. Atenție, filmează. So sad, it's a sad situation, and it's getting more sad. It's sad, so sad. Why can't we talk it over? Oh, it seems to me, so it seems to be hard as well. What I gotta do to make you love me? What I gotta do to make you get? What do I do when love strikes me? And I wait to find you don't feel. What I gotta do to make you want me? What I gotta do to be heard? No. Why do I say only so lover? So it seems to be hard as well. It's sad, so sad. It's a sad situation, and it's getting more so. It's sad, so sad. Why can't it stop with over? Oh, it seems to me, so it seems to be this way.
dragi prieteni! Bine v-am găsit la o nouă seară toscană. Sunt Cosmin Tudoran, reprezint în seara asta Vino.ro și sunt foarte bucuros să salut prietenii vinului, cei care nu sunt deja, să sperăm că după câteva serii toscane aici la terasa asta minunată să devenim cu toții prieteni ai vinului. În seara asta vă invit cei care nu au apucat încă să deguste, sunt rugați să ridice mâna, astfel încât curajoasele noastre prietene să vină să vă ajute cu ceva. Salut și prieteni mai vechi. V-am văzut de când ați intrat, dar am zis că întâi trebuie să salut lumea și după aia personal. În seara asta vă invităm să degustați niște vinuri oarecum de la mine de acasă. Sunt ardelean, vin din inima Transilvaniei. Sunt puțin mai la stânga mea, la dreapta mea, așa cum mă uit eu în jos spre București. Vila Vinea este producătorul din această seară. Avem astăzi niște soiuri speciale. De ce? Pentru că sunt crescute și vinificate doar de dânsii. Avem un Gewürztraminer Premium din linia Premium și un Zweigelt Rosé. Sunt soiuri autentice de prin Germania și Austria, bine zic, așa. Avem un Diamant, o selecție de un cupaj de 3 vinuri, 2 germanice, austriece și o fetească regală, plus o fetească neagră. Personal sunt cel mai atras de acest soi pentru că este un soi pur românesc, un soi vechi. Ne putem lăuda cu el ca fiind un soi mai vechi de 2000 de ani. El s-a îmbuteliat de pe vremea dacilor cam prin toată Dacia. E o discuție foarte lungă, nu o să vă țin foarte mult, nu o să vă rețin atenția. Vă invităm să, dacă nu ați degustat, să ridicați mâna, iar pentru cei care doresc să consume aceste vinuri, au și un preț special, îl regăsiți pe fiecare mesă. Vă mulțumim frumos, vă urăm o seară frumoasă și pentru cine dorește în detaliu cât mai multe lucruri despre vinurile îmbuteliate din seara asta, Vila Vinea, doar să ne facă un semn și o să discutăm, o să vă explicăm fiecăruia, de-aia suntem aici. O seară... Perché sto